Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube! Astăzi vă voi arăta cum îmi prepar un shake sau smoothie din afine și încă câteva semințe și banană și mai multe. O să vedeți pe parcurs. Am luat aici bolul de la blender și am pus un pahar de apă și o caserolă de afine. În continuare adaug semințe de chia, eu folosesc cele de la ProNutrition. Și am să adaug aici 3 lingurițe. Ok, foarte bine. În continuare, semințe de in. La fel, tot 3 lingurițe. Ok, bun, trecem la fulgi de cocos. Ia să vedem cine ghicește câte lingurițe punem. Tot 3, v-ați prins. Perfect. Bun, hai să vedem și în continuare. Active Whey. Folosesc Active Whey de la ProNutrition pentru că este foarte bogată în omega 3, în enzime digestive. Conține semințe de chia, din nou. Și apropo, când merg pe undeva, plec, îmi iau la mine o pungă din asta de Active Whey, pentru că conține suficient nutrienți, tot ce e nevoie. Dar când îmi prepar acasă, pun de toate. Acum adaug și fulgi de ovăz. Nu-i mai măsor la lingurițe, dar aproximativ 3 lingurițe. Bun, ultima, banana. Punem o banana. Și apoi mixăm să vedem ce iasă. Ok, uite, am terminat. E mixat. Luăm un pahar. Punem conținutul. Hai să vedem și ce culoare are. Eu sunt Angel Rodian și vă mulțumesc foarte mult că ați vizionat acest clip. Nu uitați să intrați pe pagina World of Fitness pentru mai multe sfaturi de nutriție, planuri alimentare și antrenament, bineînțeles. La fel, în descriere găsiți și linkul pentru suplimentele ProNutrition. Acolo veți putea găsi Active Whey-ul și îl puteți comanda, chiar și semințele de chia, la fel. Vă doresc o zi excelentă în continuare. Pa, pa!